Bună, dragii mei, și bine v-am găsit la un nou vlog, evident pe George Vlogger Gameru. Nu uitați de like și de vizualizări foarte multe pe canalul YouTube, evident pe George Vlogger Gameru. Evident, astăzi am decis să fac vlog, de fapt m-am întâlnit cu abonații mei ieri, alaltăieri probabil, și alaltăieri cel mai probabil, și am zis să fac un vlog pe canalul meu YouTube, evident pe George Vlogger Gameru. Vă întrebați adeseori când o să mai fac jocuri. E bine, jocuri nu știu dacă o să mai fac perioada asta, dar vloguri sunt sigur că o să mai fac pe canalul YouTube. Vă mulțumesc pentru cei 20 de abonați pe canalul YouTube și respect, bravo, am dat X la YouTube. Vă respect foarte mult și vă ador. În schimb, nu uitați de like, de subscribe, de clopoțel pe acest canal de YouTube, George Vlogger Gameru. Celălalt cont nu voi mai folosi deloc aproape, pentru că mi se pare prea addictiv, pentru că nu prea poți să instali, nu prea poți să laptopul meu, procesorul acestui laptop la mine nu indică, nu poate să înregistreze mai mult de 20 de, mai mult de 5 minute. Deci mi se pare super stupid la acest lucru. Haideți să vedem ce avem aici. Vlog Gamer. Am strâns 20 de abonați pe canalul YouTube, apreciez foarte mult. Și vă mulțumesc pentru 7 vizualizări la jocul ăla de la Joctare GMR. Vă mulțumesc pentru 20 de vizualizări, dar în schimb am 4 like-uri. Vă mulțumesc. Sper să fie și ăsta super bine, vlogul acesta, și să fie ok. Ceea ce vreau să vă zic este în felul următor. Această pasiune pentru canalul YouTube nu fac pentru bani. Nu, pentru că am aflat și cum poți să faci asta, dar nu mi se pare inteligent acest lucru, gen să faci bani de pe YouTube. Să fim serioși, adică tot mai bună este munca fizică decât niște de-astea jocuri care de fapt imită realitatea. Da, pot fi frumoase, asta nu înseamnă că nu-mi plac, dar toate aceste lucruri cu jocurile cu astea o să vă arăt de fapt cum fac gamerii bani. Ideea e că în felul următor, ideea este că acești developeri practic ei îți marcă un joc. Jocul acela, dacă ai un cod, eu ți-l zic și tu ai câștigat acel joc. Jocul acela, dacă este așa, îl joci. Practic tu jocul ăla îl joci ca să îi uimești. Să-i... Na. Și... Nu prea curat ceva la mijloc, adică mai bine faci bani ca să muncești. De fapt, YouTube-ul este de fapt un hobby care poate fi într-adevăr distractiv în domeniul acesta și sper să fie ok. Deci nu pot să dau, deci nu pot să iau bani pe niște YouTube, pe canalul YouTube, și nu voi face asta pentru că totuși, hai să fim serioși, riscăm. Da, riscăm. La muncă ce îți trebuie? Contract. Îți trebuie contract, CV completat, etc. Ai munca fizică, ai salariu. Dar
vlogul acesta am zis să fie undeva pe la 9 minute, nu mult, sau 12 minute. Când o să mai fac vlog afară? Pe vlog afară, nu știu dacă o să fac prea curând. Am văzut că se încălzește un pic, după care se răcește. Poate o să fac un vlog în timp ce se mai încălzește un pic afară. Poate se mai încălzește. Am văzut că se mai încălzește pe data de... Pe ce dată era, mă? Pe data de... Hai că nu mai direct. Deci am văzut că se încălzește de joi, s-ar putea să fac un vlog pentru că e 7 grade joi la noi și mi se pare super tare. Apropo, sper că v-a plăcut zăpada de sâmbătă, ci că ninge iar. Acum nu știu cât de adevărat e, așa mi-arată aici. Nu prea sunt sigur dacă o să mai ningă, dragii mei, pentru că s-a încălzit. Sunt 2 grade afară încă la ora aceasta. 2 grade și ieri era 0 grade. Diferența de temperatură e mai caldă decât ieri. Temperatura e mai caldă cu vreo câteva grade, 2-3 grade. Hai să zicem, deci ieri seara a fost -5. Nu cred că dacă e 0 sau -1 grad. Dacă a fost -1 grad, sigur e mai cald cu în creștere, deci cu 0, 2, 0, 1, 2, 3, vreo 3 grade, cam așa, hai să zicem 3, maxim 2 sau minim. Faza este în felul următor. Vă mulțumesc pentru vizualizări și pentru subscribe și pentru așa. Vă mulțumesc pentru 20 de abonați, chiar vă respect. Chiar acum mă uit la un vlog pe vlog PTC, adică Parcul Piticilor. Mi se pare super extraordinar de bine. Am făcut în așa fel încât să filmez acolo și acum mi-aduc aminte că mai era afară vremea. Era 21 decembrie 2022 și vremea era superbă. Iată că a fost și atunci Crăciun. Ce să vezi, Crăciunul cred că o să mai fie, adică totul e să sperăm. Faza este în felul următor. Toți gamerii, cum sunt eu, vor bani. Eu, de exemplu, nu o să vreau bani, o să vreau decât abonare și subscribe și vizionare. Și un like. Asta o să vreau eu. Pentru bani nu o fac. De ce să fac asta? Mai bine faci în așa fel, adică să te distrezi cu YouTube-ul, să vezi primele vizualizări, așa, și să ții minte ca să-ți amintești. Eu YouTube-ul fac pentru like-uri, vizualizări și subscribe-uri și clopoțel. Adică clopoțelul ca să-l activezi, ca să primești notificări de la mine în tot secretul. Dacă vreți jocurile care sunt acolo, să nu uitați de like și de clopoțel. Și să dați jocul acolo, că vreți să downloadați, dați pe link la acel joc pe canalul meu YouTube. Faza este în felul următor. Am făcut când? În 2023, parcă, nu mai știu, 21 de vizualizări, țin minte că am 2 like-uri, 29 decembrie 2022. Mamă, ce cald era pe 29. Aproape de Revelion, nu vine să cred. A trecut repede un an, să credeți asta, a trecut foarte repede. Nu. Lucrez foarte mult să mă angajez. Încă lucrez la asta, încă nu am angajat. Dar o să văd care este faza, cum este faza. Trebuie să am și un salariu, nu se poate așa ceva. Aș fi bine plătit dacă aș face asta pe YouTube, să câștig bani. Pentru că, conform planului, fac vloguri, fac jocuri și aș putea să fac și un unboxing și să prezint acele căști, cum am prezentat acest Galaxy Watch. Dar nu prea mi se pare normal, adică mi se pare normal, nu vreau eu. Fiecare cu libertatea lui, eu filmez vloguri pentru voi, pentru că
Știu că o să-mi dați like, vizualizări și subscribe și clopoțel. Așa și cum am filmat și pe plaje, ăla cu 2023. Recte, ați văzut ce frumos am editat, am făcut 29 de vizualizări și 3 like-uri, deci la mulți ani să aveți un an bun și nu uitați de like. 2023 este foarte frumos editat, l-am luat practic de pe net. De fapt, cred că știți situația, nu trebuie să vă spun vouă. Știți sigur situația cum este situația. Și eu acest vlog pot să editez ceva frumos, așa, ca lumea. Uite, de exemplu, pot să pun joc, pot să pun vlog, pe vlogul ăsta, am dat puțin mai încet că s-aude. Pe vlogul ăsta pot să editez frumos o casă, frumos așa, sau pot să editez extraordinar de frumos, bine, să o poză cu mare, așa frumos, cum ar fi. Super, îți spunea că super, dar am zis eu că o să fac tot posibilul să editez poze exact unde fac poze vlogurile, dar evident o să editez acum o poză ca lumea de cât o să apropie primăvara de acum încolo, o să editez ceva de primăvară, pentru că mi se pare că de acum o să înceapă ușor, ușor să vină primăvara. Pământul se apropie de pământ, de soare. Și o să încercăm să facem tot posibilul să edităm foarte frumos. Bun, cu voi a fost George Vlog Gunner. Nu uitați de like, de vizualizări și de subscribe și de clopoțel. Pa, pa!